avem o râmă, poate nu se vede, dar e pe sub ăsta. Uite, aici e capul ei, pe cum vedeți se mișcă. Am găsit-o într-un pământ, într-un ghibesc, că am răsturnat ghibescul. Uitați decorațiunile, e o floare culesă de afară. Puteți să faceți sigur asta, dar să nu faceți aproape de ciment. Că dacă e aproape de ciment, poate să o face oameni și dacă a călcat-o, se pun microbi foarte, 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 care pot să mingă râmele și pot să moară din cauza decorațiunilor. Ia-le de pe iarba curată, care n-a călcat ciment pe flori. Asta am găsit-o într-un apartament, pe tot afară, și asta am cules-o din fața blocului. Solicica asta e foarte, foarte frumoasă. Râma e aici jos, dacă vrei să vedeți. Stai că nu mai țin de aici. Să scoate negoația că cați pe tot. Aici e capul ei, aici e tot corpul ei. Să vedem. Aici e corpul ei. Aici ar trebui să fie corpul ei, dar uite aici. Aici e corpul ei, dacă îl vedeți. Dacă îl vedeți, dați un like. Poate nu se vede, dar îl văd. Decorațiunea asta puteți să le puneți voi unde vreți. Ăsta, bolul ăsta, dacă mă, sigur o să mă întrebați de unde l-am luat, îi de la iaurt. L-am curățat ca să n-aibă iaurt sau cereale, dar iaurtul cu cereale. Așa. Îi curățat foarte bine. Am pus puțin de pământ cu ăsta, de aia l-am și pus aici. Așa. Floisica puteți să o puneți unde vreți. Am mai pus o floisică, dar nu era loc, era tot acoperită, așa că am scos. Aici e o frunză care am pus-o pentru ca să o mănânce, dar nu mănâncă, ea doarme mai mult pe ea. Vedeți? Acum doarme. Ele mănâncă, să vă zic, se ele vor de mâncare, se le place lor. Florile, aia le plac. Și le mai plac castravetele, nu mănâncă atât de mult. I-am pus un castravete, dar l-am scos că de alarde, de ieri l-am pus și am scos castravetele. Nu era nici o muscătură din el, nici măcar nimic. Nu era, era întreg de când l-am pus. Așa era, l-am scos, l-am aruncat și am pus astea. Oricum ele mănâncă frunzele astea, petalele. Ele mănâncă aici decorațiune care le-am pus. Astea am pus ca mâncare de talar, astea am pus numele râmii. Ei îi place mai mult să stea în pământ și să doarmă pe sub frunză și asta îi place să stea cu capul ea. Habar nu am de ce. Poate mănâncă polenul. Dar nu mi-amintesc că mănâncă atât de mult polen. A stat cu capul și imediat s-a băgat în pământ. Am scos-o să văd dacă e vie, să vă zic ce trebuie să faceți. Dar pământul trebuie să fie udat. L-am udat înainte să fac videoclipul, dar s-a uscat pământul înapoi, dar mai e puțin ud. Așa. Dacă mai vreți clipuri, dați un like și ne vedem data viitoare. Pa!